Bună ziua, dragii mei! Iubiții mei, voi face o curățare pentru eliberarea noastră de vampirii energetici, cei care ne fură energiile noastre. Și voi aprinde toate lumânările de la toți arhanghelii noștri, să vină să ne lumineze, să ne protejeze, să ne curețe de toate acele energii și să ne deblocheze pe noi toți iar noi să rămânem cu energiile noastre pozitive care ni le-a lăsat bunul Dumnezeu, să nu se mai hrănească cu energia noastră spirituală. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, te rog aici și acum, vină și ajută-mă în această curățare. Rog toți arhanghelii să vină să ne ajute în această curățare și să ne protejeze. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă, Doamne, astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi, Doamne, în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Rugăciune către Domnul pentru întoarcerea energiei noastre. Îl rog pe adevăratul meu Creator, toate forțele superioare de lumină, al căror ajutor am nevoie astăzi, să colecteze din tot spațiul meu de energie informații de la aura biocâmp, din toate sistemele și organele, până la nivel intranuclear, intracelular, toate acele energii pe care le-am luat de bunăvoie sau fără să vrea, le-au luat cu bunăvoie sau fără să vrea, cu bună știință sau fără să știe, altor persoane în trecut, în prezent și viitor. Vă rog să le culegeți, să le curățați, să le filtrați și să le returnați celor cărora le aparțin. Le cer iertare tuturor, iartă-mă și lasă-mă să merg la judecata lui Dumnezeu. Amin. Și vă iert pe toți și vă eliberez la judecata lui Dumnezeu. Amin. Și toate acele energii care mi-au fost date inițial în momentul nașterii mele, conform planului divin, găsesc, restaurează, dacă este necesar, înlocuiesc, curăț, trec prin filtre și revin la mine în trecut, prezent și viitor, începând din această secundă și pentru totdeauna. Amin. Adevăratul meu Creator, fă-o corect, fă-o corect, fă-o corect. Amin, amin, amin. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc pentru această curățare, Doamne Iisuse Hristoase, și tuturor arhanghelilor care veniți și ne protejați, ne curățați de toate aceste energii care se hrănesc vampirii noștri cu energiile și ne fură energiile noastre. Doamne, predă-ne, Doamne, energiile Tale divine
Întoarce-ne, Doamne, energiile Tale divine la noi. Rugăciune pentru vindecarea sufletului. Sunt un vas gol de umplut. Credința mea este mică, întărește-o, iubirea mea este superficială, adâncește-o. Apărarea mea este slabă, întărește-o, inima mea este neliniștită, adu-i pace. Gândurile mele sunt mici, fă-le nobile. Temerile mele sunt mari, îndepărtați-le, sufletul meu este bolnav, vindecă-l. Întărește-mi credința că totul este posibil prin iubire. Binecuvintează-mă cu pacea unui cămin fericit. Ferește-ne de toate pericolele și nenorocirile. Credem în Tine, știm că Tu ai grijă de tot ce este în lume. Voința Ta guvernează totul, dragostea Ta protejează totul, protejează-mă de faptele rele. Lasă legea binelui să-mi guverneze viața și să controleze tot ceea ce spun și fac. Dă-ne întreaga de binecuvântare, alungă toată amărăciunea care este în mine, arată-mi cum să arăt dragoste și grijă pentru cel care sunt departe, să-i iubesc și să-i protejez mereu pe cei apropiați inimii mele. Adu-le iubirii mele, fie ca să ating generozitatea, bunătatea pe toți cei pe care îi întâlnesc. Întindeți mâinile și protejează-mă de grijile inutile în această viață. Fă-mi dușmanii neputincioși, incapabili să rănească, să distrugă și să facă rău celor care au început sub protecția Ta. Te chem din toată inima și aștept mângâierea Ta. Ia-mi mâinile, Doamne, insuflă-mi putere pentru a-mi îndeplini sarcinile și îndatoririle acestei zile. Învinge-mi slăbiciunea, câștigă claritate în gânduri și manifestă-mi abilitățile. Permite-mi să câștig credința pentru a rămâne la ceea ce este mai bun pentru munca, timpul liber și viața mea. Rugăciune protectoare. Te implor să mă protejezi și să-mi dai o mână de ajutor în călătoriile mele. Adu-mi ce este al meu și binecuvântează-mă cu roadele muncii mele. Dă-mi câteva din darurile pământului. Îmbunătățește condițiile vieții mele. Dă-mi încredere în protecția Ta. Protejează-mă de cei care vor să-mi facă rău corpului sau bunurilor mele. Înlătură de la mine orice intenție de a face rău. Toate semnele destructive înlocuiește-le cu adevăr și bunătate. Inspiră înțelepciune în mine, de la care voi primi tărie de caracter, încredere, calmă și prietenie devotată. Lasă-mă să folosesc cunoștințele pentru a câștiga un prieten devotat. Îmi cer ca ochii să fie deschiși la acele lucruri pe care înainte nu eram în stare să le văd sau să le înțeleg. Îndrumă pașii în direcția corectă pentru a face drumurile accidentate, netede și sigure pentru a călători. Protejează-mi corpul de forțele malefice, iar gândurile mele din imoralitate îndepărtează păcatul din sufletul meu. Dă-mi răspunsul corect. Asigurați-vă că înțeleg și accept soluția pe care o oferiți pentru a rezolva problema mea. I-am buzele și vorbește prin ele, i-am capul și gândește-te, i-am inima și umple-o cu dragostea și bunătatea pe care vreau să le vărs asupra celor din jur. Dă-mi dreptate, compasiune și iertare în relațiile mele cu autoritățile. Judecă-mă cu bunătatea cu care îi tratez pe ceilalți. Impuneți tuturor curților duc de înțelepciune și de înțelepciune pentru ca ei să discearnă adevărul și să poată acționa cu imparțialitate conform legii. Mă rog să fie distanță între mine și dușmanul meu. Mă descurc cu smerenie pentru a ne despărți unul de altul. Îndepărtează acest dușman pentru ca pacea să domnească în casa și inima mea. Mă gândesc la lumea care va veni la mine. S-a rupt.
mă gândesc la lumea care va veni la mine. Fii cu mine și sprijină-mă cu prezența ta. Fii prietenul meu și îmi prospătează-mi sufletul. Trimite-mi claritatea minții, liniștea minții și credința să am răbdare și o mare dragoste neîncetată, care intră și iese din inima mea. Arată-mi scopul vieții mele, dă-mi curaj și perseverență pentru a-mi atrage scopul pe care mi l-ai încredințat. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Amin, amin, amin. Uitați-vă și dumneavoastră cum s-a înnegrit imaginea. Uitați acum cum s-a albit. Să vedeți și dumneavoastră ce vampiri am avut noi energetici. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, aici și acum, curățăm, curățăm, curățăm de la mine, Maria, și de la toată familia mea și de la toți abonații canalului meu, care sunt abonați, care sunt credincioși și cred cu tărie în bunul Dumnezeu și în toată divinitatea. Ne-am curățat, ne-am curățat, ne-am curățat de vampirii energetici care ne fură energiile, ne blochează. Ne-am curățat, ne-am curățat, ne-am curățat, iar noi, Doamne, să rămânem luminați și curați și de Tine, bunule, binecuvântați. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc întregii divinități pentru ajutorul acordat, mulțumesc pentru curățarea acordată nouă, mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, îți mulțumesc, îți mulțumesc, îți mulțumesc pentru că mi-ai dat această idee de curățare de vampiri, Doamne, energetici. Doamne, pe noi luminează-ne, Doamne, curățește-ne, Doamne, de toate blocajele, îndepărtează de la noi toți vampirii energetici, iar noi, Doamne, să rămânem luminați și curați și de Tine, bunule, binecuvântați. Doamne, adune, Doamne, energia Ta divină pe care Tu ne dai nouă mereu. Așa este și așa va fi. S-a împlinit, s-a împlinit, s-a împlinit. Doamne, ajută-ne, Doamne, Doamne al puterilor, curățește-ne, Doamne. Alungă, Doamne, de la noi toți vampirii energetici, deblochează-ne, Doamne, de toate blocajele care ni le-au trimis, curățește-ne, iar după aceea chem toți arhanghelii pentru protejarea noastră, să ne ghideze pe noi pe drumul dreptății, pe drumul nostru cel bun. S-a împlinit, s-a împlinit, s-a împlinit. Eu vă mai lăsa un pic lumânările să ardă al arhanghelilor, să vedeți cum se întunecă și cum să uitați. Să vedeți vampirii energetici care i-am avut. Doamne, alungă de la noi toți acești vampiri energetici, să nu se mai hrănească din câmpul nostru energetic cu spiritualitatea noastră, să nu se mai folosească de noi. Eliberează-ne, Doamne, eliberează-ne, eliberează-ne. Iar noi, Doamne, să rămânem și dă-ne, Doamne, Tu puterea Ta divină pe care Tu o dai. Ne dai mereu. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc întregii divinități. Mulțumesc!
Da, ceea ce bănuiam. Doamne, eu îți mulțumesc pentru tot și pentru toate. Iubiții mei, eu niciodată n-am făcut această curățare de vampiri energetici. Bunul Dumnezeu, pentru că eu încheiasem cu acele curățiri, Bunul Dumnezeu m-a întors înapoi să fac această curățare. Să vedeți și dumneavoastră cum Bunul Dumnezeu ne dă eliberările, cum să scăpăm de ele. Ne dă acele gânduri, acele idei, ne îndreaptă. Și toți arhanghelii ne ghidează, pentru că eu mă rog la toți arhanghelii să ne ghideze, să ne lumineze, să ne protejeze, să ne dea forța de înrădăcinare a credinței. Ce vroiam să vă spun? Cine stă la curte, dacă puteți, după această curățare, să mergeți, să ridicați mâinile în sus și să spuneți: Doamne, eliberează-mă! Doamne, eliberează-mă! Doamne, eliberează-mă! După ce ați spus acestea, spuneți de 3 ori Tatăl nostru și spuneți, după fiecare Tatăl nostru, spuneți: Doamne, eliberează-mă, eliberează-mă, eliberează-mă. Și mergeți, ori îmbrățișați un copac, ori dacă nu vă puneți cu spatele așa drept lângă copac și spuneți: Doamne, eliberează-mă. Cum acest copac este înrădăcinat cu rădăcinile sale, așa să mă înrădăcinez eu, Doamne, în credința Ta. Dă-mi, Doamne, puterea de a mă curăța, de a mă elibera de acest vampir. Preia Tu, Doamne, acești vampiri energetici. Eliberează-mă Tu, Doamne, Mama Pământ, toți arhangheli, și o să vedeți cum Bunul Dumnezeu o să vă elibereze. Pentru că Bunul Dumnezeu mereu ne ascultă rugile noastre. Bunul Dumnezeu mereu ne ascultă. Și haide să lăsăm ura și dușmânia deoparte. Pentru că Iisus Hristos a spus mereu: iubiți-vă cum v-am iubit eu. Haide să nu ne mai dușmănim, să nu mai criticăm, să nu mai fim invidioși. Haide să lăsăm totul deoparte, că nimeni nu va împărăți acest pământ. Cu bani sau fără bani, tot acolo vom fi, să știți. Tot acolo ajungem. Dar haide să facem, lăsați lumea trupească, faceți pentru suflet. Trupul putrezește, sufletul merge mai departe. Faceți pentru sufletul dumneavoastră. Faceți milostenie dacă puteți. Ajutați dacă puteți. Iertați, cum ne-a iertat și Bunul Dumnezeu pe noi. Și de aceea ne l-a dat pe Fiul Său prea iubit, să sufere pentru noi. Și El ne-a iertat.
Eu vă doresc ca bunul Dumnezeu să vă îmbrățișeze, toți arhanghelii să vină să vă îmbrățișeze și să-i simțiți mereu Duhul Sfânt și toți arhanghelii să-l simțiți mereu lângă dumneavoastră, Duhul Sfânt aici, în creștetul capului. Eu vă doresc o zi binecuvântată. Doresc ca bunul Dumnezeu să ne asculte ruga noastră și să ne elibereze și să ne protejeze, toți arhanghelii după aceea și Duhul Sfânt să vină la noi. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne, Doamne, pe noi. Apără-ne, protejează-ne, Doamne, de tot și de toate. Doamne, să se facă voia Ta, precum voiești Tu, nu precum voiesc eu. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Amin, amin, amin. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să aibă grijă de noi toți. Doamne ajută!